Bună, dragilor! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi o să facem împreună o dulceață de căpșuni. Tocmai am cules aceste frumoase căpșuni din grădină. Le-am spălat de 2-3 ori în apă curată. Acum o să le curăț. Să vedem câtă cantitate o să-mi iasă, o să le cântăresc după, pentru că nu se știe. O să folosesc la 1 kg de căpșuni gata curățate, 1 kg de zahăr. Acum o să mă apuc de curățat. Luăm fiecare căpșună, o curățăm pe fiecare în parte și dacă vedem ceva pe ea, o lovitură sau ceva care nu ne place, aruncăm jos. Foarte, foarte bune aceste căpșuni făcute în grădină. Sunt chiar bio. Sunt foarte parfumate, să știți. Au un miros, îți vine să le mănânci pe toate. Le-am terminat de curățat, le-am cântărit, am 2 kg și jumătate și o să le pun într-o oală în straturi, un strat de căpșuni, un strat de zahăr. Pentru început o să pun un pic de zahăr să fund. Acum pun din nou zahăr. Cam asta este. Căpșunile astfel puse cu zahărul o să-și lase siropul și o să fiarbă foarte frumos căpșunii. Sper să rămână cât mai întregi. În felul acesta o să o las până mâine dimineață. Un capac la un loc răcoros. Așa arată căpșunii cu siropul care l-a format de la zahăr. Foarte, foarte, foarte bine arată. Acum o să-l pun la fiert și o să-l fierb până când fac eu un test să văd când este gata. Bineînțeles că o să-i pun între timp și lămâie, dar nu acum. O să-l pun la fiert. Nu știu exact cât o să-l țin, vom vedea. Căpșunii acum sunt întregi, dar după ce o să fiarbă, bineînțeles că nu o să mai rămână chiar întregi. Sper să fie bucăți, măcar bucăți de căpșuni. Mie îmi place foarte mult să, când iau cu linguriță sau fac prăjituri, să văd și bucățele de căpșuni. Dar gustul e același, nicio problemă. Acum o să-i adun spuma de deasupra.
trebuie fiert la foc mic, pentru că văd eu că se umflă. Foarte înfuriată dulceața mea. E furioasă. Gemul a mai scăzut, fructele sunt întregi deocamdată. O să mai adun spuma de pe margine, pentru că face spumă mereu. Trebuie adunată tot timpul. Arată foarte bine, deci fructele sunt încă întregi. Acum o să-i pun o bucată de lămâie, nu o să pun chiar toată întreagă. O să pun câteva fieruțe de lămâie. Am jumătate de lămâie, că e foarte mare lămâie. Și o să-i pun și sare de lămâie pentru gemuri și dulcețuri de la Dr. Edgar. Așa obișnuiesc să pun, se încheagă mai repede, ține și mai bine, nu se zahărisește. O să-i pun după gust, 1 sau 2 pliculețe. Dulceața a început să schimbe culoarea, s-a făcut un roșu foarte frumos. Vedeți? Pentru asta e rolul lămâiei. Ajută la culoarea dulceții. Și bineînțeles la gust. Bun. Și acum o să lăsăm să fiarbă în continuare până când o să facem proba. Dulceața de căpșuni este gata. Cam așa arată. Căpșunile au rămas întregi, după cum se vede. Încă este caldă, nu este răcită, că se încheagă și mai bine siropul. Compoziția din borcan arată foarte bine. Eu pun dulceața în borcane, după care eu o sterilizez. Se poate pune și fierbinte și pusă în pături calde. Dar eu prefer să sterilizez pentru că este mult mai sigură dulceața, se păstrează foarte mult timp. Cam acesta a fost filmulețul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un mare like, să vă abonați pe canalul meu, să-mi lăsați comentarii, că îmi place foarte mult să citesc comentarii de la voi. Vă mulțumesc pentru atenție. Ne vedem la un alt filmuleț. La revedere!